Această emisiune vă este oferită de Principe de Asar. Bun găsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Hai cu noi! Pentru că săptămâna trecută v-am vorbit despre ofertele cu care sunteți așteptați în stațiunea Azuga, ei bine, aflați că noi am revenit în mica stațiune de pe Valea Prahovei, unde am fost tratați cu atâta ospitalitate. Aflăm astăzi așadar cam ce puteți face într-o stațiune ca Azuga acum primăvara, ce posibilități de cazare găsim aici, dar și ce planuri au autoritățile locale pentru dezvoltarea orașului. Azuga este o stațiune montană situată la poalele munților Bucegi, pe Valea Prahovei, la 993 metri altitudine. Se mândrește cu prima pârtie de schi din România omologată de Federația Internațională de Schi, pârtia Sorica, cu o lungime de 2100 de metri, dificultate medie și o diferență de nivel de 561 metri. Are de asemenea instalație de iluminat nocturnă și cea mai modernă instalație de zăpadă artificială. Alte pârtii ușor accesibile sunt Cazacu variantă, Cazacu Bretea, Sorica Sud, La Stână și alte pârtii de schi fond și randonee, precum și un traseu de snowboard, situate în vecinătatea pârtiei Cazacu, dotate cu telegondolă modernă și sisteme de teleschi, mini-teleschi și baby ski. Pe lângă sporturile de iarnă, stațiunea are însă și alte atracții care o fac o destinație turistică activă pe toată durata anului. În Azuga sunt oferte de vacanță atât pentru Revelion cât și pentru vacanța de vară. Regiunea se bucură de o climă de tip subalpin, tonic și stimulant, ozonizat cu aer curat. Resursele terapeutice, factorii naturali, pitorescul zonei sunt doar câteva atribute ale stațiunii. În sezonul călduros, turiștii pot practica diverse sporturi precum mountain biking, ATV, escaladă sau alpinism. În perioadele de extrasezon, stațiunea este atractivă pentru team building. Poziționarea Azugăi este una avantajoasă, stațiunea fiind amplasată pe cea mai circulată vale transcarpatică din România. Pentru că Azuga este o stațiune în continuă dezvoltare, am vorbit cu cel responsabil de viața locuitorilor de aici, dar și de binele turiștilor, nimeni altul decât primarul stațiunii, Ciprian George Barbu. Edilul local ne-a împărtășit planurile sale în ceea ce privește infrastructura stațiunii și cum vrea să atragă turiștii pe viitor la Azuga. Domnul primar, înainte de a ne prezenta masterplanul dumneavoastră la primărie, haideți să-l arătăm puțin telespectatorilor noștri și aici, la fața locului. Administrațiile trecute cu ajutorul unor administratori ai celebrelor stațiuni din Dolomiți, din Italia, Austria, au înaintat și elaborat un masterplan de dezvoltare al domeniului schiabil. Este o oportunitate nemai întâlnită și o resursă naturală lipsă în alte stațiuni. Azuga beneficiază de așa ceva și vă pot arăta în primă fază ce au gândit acei proiectanți. Pe tot muntele, toată suprafața de teren dintre Azuga și Predeal au fost proiectate acele pârtii. Putem ajunge la un număr de 70 de kilometri de pârtii. O nouă stațiune, o stațiune care s-ar apropia la nivelul unor stațiuni din Austria, din Alpi, și aceasta se poate realiza numai la Azuga. Eu și iarna sunt pe val, N-aștept sezonul estival, O stațiune, și mai ales de schi, nu poate să rămână doar cu un număr de 7 km de pârtii. Domeniul schiabil trebuie extins, iar în acest sens, încă din trecut, am avut contact ca administrație cu administratori ai stațiunilor din afară, da,
Au venit, au studiat oportunitatea de dezvoltare a stațiunii și am realizat un master plan de dezvoltare al domeniului schiabil Azuga. Avem în stânga noastră una din planșele acestui master plan de dezvoltare al domeniului schiabil cu ce se poate realiza la Azuga. S-au studiat împrejurimile și tot nordul orașului a fost proiectat. Este adevărat, aici vedeți doar micul nostru orășel cu domeniu schiabil existent, de unde avem și recomandarea celor care au realizat acest master plan ca etapizat să începem să le extindem. Vedeți aici încă o pârtie, vedeți lateral încă o instalație de transport pe cablu, pârtii, da? Și pe mai departe, legătura între stațiuni, legătura între Azuga și Predeal se poate face, poate deveni tot pe pârtii. Asta văd eu o stațiune comparabilă cu ce este și ce funcționează deja în Europa, în munți, în Alpi. De ce ați ales Azuga? Pe o stațiune care este menținută, în condiții foarte bune de iarnă, este singurul loc unde se poate schia încă. Orășelul este mic, liniștit, nu este așa de aglomerat precum în Poiana Brașov, e zăpadă mai bună decât în alte părți. Sezonul de iarnă încă nu s-a încheiat, mai sunt schiori care preferă pârtiile din Azuga, dar cu toate acestea noi ne gândim deja la sezonul de vară și am început pregătirile pentru amenajarea și întreținerea traseelor de mountain bike. Aveți în față harta cu câteva trasee de mountain bike pe care le avem aici la Azuga. Sunt două trasee de enduro în care iubitorii de natură și de mountain bike urcă cu telegondola până pe culmea Sorica, după care își aleg traseele de coborâre. Unele trasee coboară în vale și aduc din nou la telegondolă la Azuga, altele merg pe creasta munților Baiului și leagă Azuga cu stațiunile din jurul nostru, Bușteni, Sinaia, ajungând până în Valea Doftanei. Tot pentru sezonul de vară, pentru iubitorii de mountain bike, pe Valea Azugii sunt mai multe trasee de cross-country pentru toate nivelurile de practicanți ai acestui sport. Plecăm undeva de la un 950-1000 de metri altitudine. Acest domeniu schiabil se poate întinde până la o altitudine de 1900 de metri, chiar vârful Ștevia. Iar tot acest munte este paravanul curenților calzi din sud către nord. În această zonă, zăpada rămâne cu o lună de zile mai mult timp ca în oraș. Azuga poate deveni o stațiune, nu singură, și acest proiect chiar îl propun Ministerului Turismului, îl propun în atenția Ministerului Turismului și poate deveni un proiect de infrastructură turistică națională. Da, am văzut în ultima vreme tot felul de reportaje, comparații între stațiunile din România și stațiunile din Austria. Suntem departe într-adevăr de ei, dar asta nu înseamnă că nu putem realiza. Nu de unii singuri, cu o strategie foarte clară, națională, și aici Ministerul Turismului ar trebui să ne fie alături. Sunt și probleme în vecinătatea orașului nostru, avem o arie protejată, avem păduri, avem un cod silvic care nu ne ajută în niciun fel. Nu vorbim numai de pârtii, vorbim de divertisment, vorbim de
fun park-uri, de zone pentru familii, pentru copii, divertismentul de vară, divertismentul de iarnă. Azuga poate și are această resursă naturală și își permite să devină o stațiune în adevăratul sens al cuvântului. Ne-am îndreptat atenția săptămâna aceasta spre un resort de lux din stațiunea Azuga, Lux Garden, singurul hotel de 5 stele care vă oferă o oază de liniște, confort și servicii dedicate. Hotelul Lux Garden are 50 de camere în total, iar acestea sunt împărțite pe 8 suite de lux, 3 camere executive și 39 de camere standard, atât cu 2 paturi cât și cu paturi matrimoniale. Restaurantul The Lodge vă pune la dispoziție o listă de preparate internaționale, pregătite cu îndemânare de profesioniști ai domeniului pentru a satisface toate gusturile. Am pregătit deja pachetul de Paște pentru turiști. Ne-am gândit să oferim 4 nopți de cazare. În prima seară îi întâmpinăm pe oaspeții noștri cu o cină bufet, iar sâmbătă, după slujbă, când se vor întoarce la noi, vor avea un bufet plin cu bunătăți specifice sărbătorii. Crama Lux Garden este o bijuterie unică pe piața hotelieră din țară. Nu putea lipsi din cadrul resortului centrul spa, remediul perfect împotriva stresului și locul ideal pentru recuperarea tonusului. Pensiunea Noni este locul unde găsiți tot ce v-ați putea dori de la o pensiune, totul la un preț foarte competitiv. Camerele sunt aranjate până la cel mai mic detaliu, mobilier modern, camere cu balcon și priveliște direct către Munții Bucegi, băi amenajate cu bun gust după cele mai înalte standarde, TV cu ecran plat și Wi-Fi gratuit. Capacitatea pensiunii Noni este de 15 camere, 8 duble, 4 matrimoniale și 3 apartamente spațioase. La pensiunea Noni se pot organiza conferințe, seminarii și team building-uri în sala de conferințe, care are o capacitate de 30 de locuri în sistem seminar și 40 de locuri în sistem teatru. Sala este dotată cu flipchart, monitor de prezentare și Wi-Fi. Accesul la sală este gratuit pentru grupurile organizate. La cerere se pot organiza coffee breaks și mese festive. Și cum se apropie sărbătorile pascale, gazdele de la pensiunea Noni au pregătit câteva oferte pentru turiștii care le vor trece pragul. O altă locație cel puțin interesantă din Azuga este Villa Titanic Residence. Dotările și mobilierul sunt noi și moderne, iar construcția deosebită, cu imagistica unui vapor. Villa dispune de 12 camere duble de lux cu pat matrimonial și 5 apartamente de 2 camere, fiecare fiind dotate cu mobilier adecvat, TV, cablu, internet wireless, baie cu cabină de duș, uscător de păr. În incinta acesteia se află o sală de conferințe cu o capacitate de 50 de locuri, complet dotată, un restaurant, boutique residence cu o capacitate de 70 de locuri, unde se pot desfășura diferite activități. Bineînțeles, avem o bucătărie tradițional românească. După cum ați văzut, și produsele noastre le-ați gustat și cred că ați observat că e deosebite față de ce... De gustoase. De gustoase. Are de asemenea sală de fitness, dotată cu aparate noi pentru o bună condiție fizică. Piesa grea a vilei este piscina interioară, unde vă puteți relaxa după o zi geroasă la pârtie sau când arșița soarelui vă obligă să vă răcoriți. O stațiune ca ce poate să devină Azuga nu poate să reziste fără o infrastructură. La ora actuală avem în lucru un număr de 4,5 km de străzi în modernizare. Anul acesta chiar vom finaliza acest proiect. S-a lucrat în paralel inclusiv la ce înseamnă infrastructură, dar care nu este la vedere. Vorbim de canalizare, alimentare cu apă pentru cetățeni, pentru utilități, pentru unitățile turistice. Nu am vrut să rămân doar cu acest proiect. În acest sens am avut întâlniri și chiar cerere de finanțare pentru următoarea
următoarele străzi la care noi ne-am gândit, la fel un număr de 4 km jumate, 5 arterele principale sunt proiectate, avem indicatorii economici aprobați, sunt depuse deja cu cerere de finanțare la minister. Aici intră asfaltarea plus trotuarele aferente. Pe mandatul meu, de început să zic, îmi doresc în primul rând să avem drumuri, să putem circula și nu numai noi ca localnici, dar și turiștii să vină cu plăcere și la fel să se despartă cu greu de localitatea noastră. Suntem la Vila Titanic Residence Spa, mai bine zis în bucătăria Vila Titanic Residence Spa. L-am alături de mine pe Chief Silviu. Faci și papanaș? Da, sigur că da. Ce conține acest acolo? Brânzică, zahăr, coajă de lămâie, coajă de portocală, esențe, făină, puțin bicarbonat, pentru că bicarbonatul îl umflă pe el, îl face pufos. Și după aia îi punem smântânică, îi punem dulceață dafine și bon apetit! Lux Garden Resort and Spa vine cu recomandarea săptămânii prezentată de șef Mona. Bună ziua! Lux Garden Resort and Spa recomandă rulada de curcan umplută cu spanac și risotto cu sparanghel. Pentru a realiza acest preparat avem nevoie de piept de curcan întins bătut, baby spanac, unt, ceapă, usturoi. Va fi pus cu risotto cu sparanghel. Avem risotto, orez pentru risotto, parmezan. Se finalizează cu un sos de cireșe pe care le fierbem în vin roșu cu miere, se reduc și rezultă un sos cremos dulce acrișor. Ca să finalizăm preparatul, punem sosul de cireșe, care este dulce acrișor și merge foarte bine cu curcanul, cu rulada de curcan umplută cu spanac și risotto cu sparanghel, după cum bine vedeți. Nu puteam trece prin Azuga fără a da o raită, cum se spune, pe la pivnițele Rain din stațiune, cu o tradiție de peste 120 de ani în producerea vinului spumant după metoda tradițională. Pivnițele Rain 1892 atrag anual peste 12.000 de turiști, atât din România cât și din afara țării. Până în 1989 se produceau la Azuga 1,6 milioane de sticle pe an, fiind exportate în principal în Rusia. În prezent sunt produse 200.000 de sticle pe an pentru consumul intern și export în peste 40 de țări. Datorită calităților deosebite ale vinurilor spumante, pivnițele Rain au devenit în 1920 furnizorul Curții Regale a României, titlu păstrat până în prezent. Astăzi, pivnițele Rain 1892 din Azuga au devenit un loc de promovare a culturii vinului, oferind iubitorilor de vin posibilitatea de a vizita o cramă funcțională și de a regăsi atmosfera autentică a unei fabrici de spumant, veche de peste 120 de ani. Managerul locației, doamna Eleonora Pință, ne-a oferit un tur al hrubelor și ne-a povestit mai în amănunt procesul de obținere a vinului spumant. Acum folosim struguri din poldoria cramelor din dealul mare. Folosim mai mult, predomină Chardonnay în cupajele care le facem, iar pentru spumantul rosé folosim Pinot Noir vinificat în alb. Temperatura în cramă nu scade iarna sub 4 grade, iar vara sub 13 grade. În prezent este produs la Azuga doar vin spumant Rain Extra, din strugurii culeși din viile Helud, regiunea Dealul Mare. După cum ați văzut, o oportunitate foarte clară, reală, o avem de a dezvolta acest oraș. Și direcția este clară, turistică. Nu voi lăsa și nu voi uita în niciun fel nevoile, problemele azugenilor
le știu, le cunosc și credeți-mă că mă voi apleca asupra lor cu cea mai mare seriozitate. Eu vă mulțumesc că ne-ați vizitat și ne dați posibilitatea să ne spunem viziunile spre a dezvolta acest oraș. Gândurile sunt curate și direcția este una singură: dezvoltarea orașului. Emisiunea v-a fost oferită de Principe de Azar.